din episodul trecut. Unul dintre motive a fost Florin și relația lui cu Flav. Roxana. Nu se bagă în astfel de lucruri. Eu sunt o concurentă ca toți ceilalți. Nu amestecă faptul că noi doi suntem acum într-o relație de prietenie cu munca lui. Posibil să fi fost teamă că dacă ar fi votat-o pe Flavia, s-ar fi supărat Florin pe el. Eu nu știu de ce Roxana râdea, poate că se aștepta ca eu să o votez. Pe părerea mea a fost un râs ironic. Alex a spus că mă votează pentru că e frică, că antrenorul nu o să-l mai bage în seamă. Asta este. A contat relația lor. Asta este. Ce s-a discutat? Automat trebuia să plece cineva din echipa mea pentru că ambii concurenții de sub linia galbenă erau de la mine. Iar faptul că a plecat Roxandra era anticipat chiar și de ea. Când este prins adversar periculos și poate fi eliminat, nu există niciun dubiu în mintea nimănui. Nu vreau să înțeleagă cineva că eu am rămas aici pentru că Florin a manipulat sau pentru că Florin a rugat pe cineva să-mi facă vreun favor. Dacă am fi fost fair play, aș fi zburat de mult, sunt conștientă de treaba asta. Dar ce crezi că tu ai rămas și Roxandra a plecat? Pentru că eu nu slăbesc atât de mult și atât de repede, eu nu am de unde să slăbesc atât cât mai are Roxandra de slăbit. Deci sunt conștientă de treaba asta, da? Deci dacă eu și cu tine vom fi săptămâna viitoare sub linii, cine crezi că pleacă? Tu ai să pleci, cred. Bună ziua! Ce faceți? Cum sunteți? Bine! Mai puțin! De ce aveți fețele astea minate? Știu de ce! De astăzi vă antrenăm împreună! Încă? Opriți-vă cu aplauzele! Încă nu vă bucurați! Tu ai fit armata? Nu? O să faci acum! Săptămâna asta, dacă ei vor să meargă în finală, trebuie să asculte doar două cuvinte. Dezlănțuiți iadul! 6. 7. Să nu uităm că, până la urmă, concursul se desfășoară între concurenți. Eu și Florin trebuie să fim o echipă. Suntem echipa care ajută pe acești oameni să-și schimbe viața. Ce fac, o las? Nu, da? Nu, păi nu ți-am dat. Încă 10. 6, hai, 5, dar nu vă auzi. Ce-i cu mirele ala asta? Perfect, și mai poate-și genunchi? Florin nu e așa, sunt foarte diferiți unul de altul. Ți se taie rezistența că nu ai obișnuința cu greutatea asta, știi? Dar în restul, o domini. Și, Veronica, sunt! Mie mi-a plăcut întotdeauna decorii. I-am spus asta și lui Florin, vorbeam asta și cu Veronica, pentru că Veronica îi spunea Cruella Demon. Bărbatul vieții tale te privește din spate. Asta trebuie să-ți imaginezi. Și arcuiești coloana așa frumos. Mai trăiești? Supraviețuiesc. 4, 3, 2, 1... Nu plânge, nu plânge că suport orice numai lacrimi. Fetele sunt sigur că, într-adevăr, au simțit tot pe corii. Au putut să vadă și ele cum făceam noi antrenament. Iar Florin, în ceea ce face, e numărul 1. E bun băiat. Dar Cori a mai spus-o, dacă vrea să te rupă, te rup. 1, hai, Vera, 2, hai, 9, senzațional, 10, perfect, pe eliptică cu voi. Mărmăr în jurăturile printre dinți? Normal că nu mai poți, pentru că antrenamentele lui Florin sunt făcute în așa fel încât să ai toată ziua de antrenat. El spune că în felul ăsta metabolismul lucrează tot timpul. Pe când la un antrenament cu Cori, ești 2 ore acolo și mor. După jumătate de ori de antrenament cu Cori, eram learcă. Îmi trebuie răbuceare.
Am zis vomit. Și ce a făcut cu voi? V-a alergat prea mult? Nu ne-a alergat. Te simți prea obosită? Ne murtoată. Dă puțin până te liniștești. Dă puțin să-ți facă niște. E cu totul diferit de ce faci tu. Tu împarți toată ziua. Da, nu. Pe când la ea e mult odată. Cum ți s-a părut antrenamentul cu Corin? Părut altceva. Ți s-a părut obositor, în special pentru plământ, pentru inimă? Nu, nu mi s-a părut. Învârtă unul pe ăsta cu tine mai repede decât e cazul? E zvomit, lasă. 11 cu 6. A avut o pisicată? Respiră. Ține abdomenul încordat. De noi pleca direct în legiunea străină aici. Hai, te pupă, mama, îți dau recomandare. Vă amintiți prima zi a concursului? Da. Erați 20 de concurenți, iar acesta este locul unde a început totul. Ați rămas 5 și voi sunteți cei care au parcurs toate etapele concursului Marele Câștigător. Astăzi este prima zi a ultimei săptămâni, săptămâna la sfârșitul cărei aveți plecat toți acasă. Însă doar 4 dintre voi se vor pregăti pentru a deveni Marele Câștigător. Până atunci însă, pentru că am fost la munte, trebuie să bifăm și marea. Așadar, ce se va întâmpla, vedeți la momentul potrivit. Drum bun, ne vedem acolo. Mulțumim, la revedere! Este ultima săptămână, e normal ca toată lumea să-și facă un bilanț. Concluzia mea este că toți am realizat câte ceva. Eu am realizat să slăbesc 20 de kilograme, pare puțin, pare mult, eu sunt fericit. Încă nu sunt slab, mai am de față de 117 kg cât am avut. Se schimbă cursul tău al vieții, al zilei, totul se schimbă. Aici am reușit să înțeleg și sensul anumitor cuvinte care îmi lipsau din dicționarul meu, cum ar fi încrederea, voința. Nu prea înțelegeam că dacă vrei poți. Viața o luam ca pe urmă. Nu prea m-a interesat. Acum are alt scop viața. Mi-am dat alt sens. Trăiesc pentru familie, trăiesc pentru fetița mea. Mi se părea foarte greu să slăbești acasă și la procentaj mă gândeam. Ca să slăbesc 10% trebuie 14 kg, mi se părea extraordinar de multe kilograme. Și când mă uit acum că avem peste 20%... În momentul în care ești obez, nu ești doar gras și este inestetic. Ești un om aproape nenorocit. Ai foarte, foarte multe probleme de sănătate. Cam asta este ideea. Dietă și sport. Nu este simplu, dar nu știu câte lucruri pe lumea asta sunt simple. Mi s-au întâmplat foarte multe lucruri pozitive. Am reușit să slăbesc, l-am întâlnit și pe Florin. O să începeți cu mine câteva mișcări de încălzire. Mâinile sus, coborâți, lent, fără să forțați. Sus și ușoară alergare pe loc. Cred că Flavia în perioada asta a învățat că nu e bine să lași garda jos, nici măcar câteva zile. Veronica a învățat că dacă muncește, răzbește. Și a tras de ea în ultimele săptămâni câinește. Alex a ieșit din visarea lui, s-a pus pe treabă și a învățat că dacă muncește, slăbește. Și asta e cel mai important. Am avut momente în care, sincer, nu credeam. Cam până să plece Mihai. Până să plece, el a fost ceva de-mi venea să-mi smulg părul din cap. Nu știam cum să mai abordez problema și s-au întâmplat toate lucrurile care nu trebuiau să se întâmple. Au mâncat, ne-am certat, nu s-au antrenat. Au avut și săptămâna aia de la catering. Atunci puteam să-mi tai o mână, că pe la jumătatea concursului pot să plec liniștit acasă, să nu mai vin, că nu mai am pe cine să antrenez. Vedeți că deja aici suprafața este instabilă. Alex, că nu poți să alergi, te oprești sau mergi, da? Flavia, cum ți s-a părut? Este mult mai greu decât pe bandă. Am văzut marcajele și mă aștept să fie o probă foarte dificilă, având în vedere că este ultima probă de efort fizic. Trebuie să fie ceva spectaculos, nu?
O să-mi fie dor de probele astea. Ne-au încercat și forțele și mintea. A trebuit să ne întrecem limitele. Tocmai de-aia probabil ne-au și plăcut. Cum este să alergi cu greutatea pierdută în spate? M-am înfipt în nisip când am pus 32 de kilograme în spinare. Mi-a venit să plâng. Și concurenții revăd cum erau când au intrat în concurs. Eram umflați, eram enorm, eram niște nesimțiți. Urmează la marele câștigător. Proba de astăzi reprezintă tot parcursul vostru din acest concurs. Cu ajutorul acestor doi antrenori, ați reușit să dați, în 3 luni de zile, o cantitate extraordinară de kilograme jos. Kilograme pe care nu le mai aveți pe voi, ci le aveți în fața voastră. Ce aveți voi de făcut cu acești saci cu nisip? Va trebui să-i luați în spate, pentru că ei simbolizează greutatea pe care ați avut-o voi în momentul în care ați intrat pe concurs. Veți alerga un kilometru, iar la fiecare 100 de metri, care va simboliza fiecare săptămână din concurs, veți avea de dat jos greutatea pierdută în săptămâna respectivă. Prova de azi o aștept de foarte mult timp. Știam că va fi în ultima săptămână și speram să fiu aici. Să ne arăt cât de greu era ca să nu mă mai întâmplă niciodată acolo. M-am gândit că o să fie o probă de alergare. La intrarea în concurs a fost o probă de alergare și mi se pare normal ca acest concurs să se termine cu o alergare. Știu că ne va fi foarte greu. Exact cum mă gândeam la început, că nu o să mă țin în picioarele, exact același lucru gândesc și acum. Acest lucru trebuie să vă amintească cât de greu v-a fost să ajungeți aici, cât de grei erați înainte și că nu mai trebuie să vă întoarceți la acele kilograme niciodată. Așa e. Cred că este o idee foarte bună să îi trezești la realitate cu o asemenea probă, pentru că slăbind treptat nu-și dau seama. E mai bine să simți greutatea asta mare, odată brusc pusă înapoi pe tine, ca să-ți dai seama cât de greu erai înainte și ce lest inutil că erai după tine. Premiul, pentru că există și un premiu, constă în 2 bilete la primul concert organizat în România la 10.000 de metri altitudine. Va cânta puia. Gata? Antrenorii vă vor ajuta să puneți sacii cu greutăți în spate. Mamă, cât de greu. Oh. Șocat, mi-a venit să plâng. Băi, bun la cap. Nu prea îți vine să crezi că chiar atât de greu ai fost. Mâncați-l și cât de greu e. Și tu stai cum dracule. Îl iei pe față, adică îl pui pe burtă. Așa. Când am pus sacii unul în spate, unul în față, nu vreți să știți ce senzație am avut. A fost foarte urât. Anii ăștia cât am fost gras, am pierdut mult. Mi-e greu să-mi aduc și aminte. M-am înfipt în nisip când am pus 32 de kilograme în spinare. Mi-a venit să plâng. Este foarte greu și este foarte urât să fii gras. Nu realizam acele kilograme, că de fapt le purtam zi de zi și în momentul când le-am pus, mi-am dat seama că sunt foarte multe. Am avut același sentiment că nu o să mă țină picioarele și că nu o să pot să ajung la sfârșit. Moni! Așteptam și pe mine aici. E greu. În primul rând, când aveam ghiozdanul la față, era ca și burta mea și nu puteam să mă aplec. Și acum realizez că am căpătat oarecare libertate de mișcare. Pe locuri, fiți gata, start! Cărat 21 de kilograme. Când s-a ridicat Alex la început, am vrut să mă întorc după el, dar am văzut că se ridica încet și am zis, hai că merge.
am fost foarte curios. Vreau să-mi aduc aminte cum a fost cu cele 41 de kg în plus. Am un gust amar. Mi-am dat seama cum era. A fost exact cum mi-am imaginat, foarte greu. Mi-a venit să plâng de la început, de când am luat sacii în spate, pentru că eram niște inconștienți, nu ne dădeam seama. Asta n-a fost greu decât atunci când am plecat de pe loc, cu greutatea. Dar după aia erau momente plăcute. Am cărat 28,5 kg, cât am slăbit eu până acum, în cele 10 săptămâni. Abia acum am realizat câte kilograme am dat jos. Fiecare săptămână cu greutatea pe care ai pierdut-o săptămâna aia și era ceva foarte plăcut. Simțeam că arunc din mine. Când alergam cu greutățile în spate, m-am gândit că niciodată nu o să mai ajung la greutatea asta. Nu a fost ușor. În timp ce alergam la asta, mă gândeam, cum am putut să car atâtea kilograme pe mine? Și mă gândesc că vreau să scap încă de atâtea. E foarte greu când alergi cu atâta surplus de greutate. E extraordinar de greu. Era evident că eu nu puteam să fug ca și Grațian. Am preferat să merg, să mă păstrez pentru finish, dar să încarc toate kilogramele. Am încărat 21 de kilograme. Start foarte bun, dar din păcate momentul când am scăpat din față, de burtă, să zic așa, m-am dezechilibrat și am căzut jos. Marius a avut o greutate foarte mare. 40 de kilograme înseamnă aproape un om. Căra în spate aproape încă un om. Și sper să nu se mai întoarcă niciodată acolo. Pe care noi am făcut-o aici, am dat încet, încet kilogramele jos și exact asta am făcut și în această cursă. Era din ce în ce mai bine, încercam să-mi aduc aminte cât aveam la fiecare săptămână, cât slăbisem. Flavia, pentru că nu prea mă descurcam cu ghiozdanul ăla ca să scot greutățile, dar asta nu ar fost o problemă. Este greu să car 18 kg. În timp ce alergam, mă gândeam că dacă aș mai slăbi încă atâtea kilograme, cred că aș fi în stare să zbor. Yeah.
suflet. M-am bucurat că a început acest concurs din postura de câștigător al primei probe și încheie și această ultimă probă tot ca un câștigător. Dar l-am văzut într-adevăr obosit. Nu cred că l-am văzut vreodată atât de dărâmat cum a venit după această probă. Just tell me love's still in your heart. Sincer, abia acum îmi dau seama de ce s-a întâmplat. E greu, nu știu, nu prea vine să crezi că chiar atât de greu ai fost. Era senzația de reușită. Cred că toți au aceea senzație. Chiar am reușit. Am făcut un lucru minunat. Am slăbit pe bune. Chiar s-a văzut cum eram înainte acum. Epuizant. Ideea acestei probe era să ajung până la sfârșitul ei, nu să ajung prima. Important e să ajungi unde îți propui și să te menții acolo. Hai, Alex, hai! Dă-te să mă duc să le iau pe ăla. Asta când au altele! E povara mea. Te-ai să te ajut? Nu. Ales când a pornit la probă, a spus că nu o să alerge, ci o să meargă. Nu m-am gândit că o va face cu toată greutatea pe care a avut-o inițial. Îi face onoare chestia asta. Să sperăm că o să-și aducă aminte și nu o să îngrașe nici el. Acum cum ești? Mai ușor? Da. Nu mi-am lăsat nicio greutate pentru că am vrut să-mi aduc aminte cât de gras eram. Felicitări tuturor! Mulțumim! Asta a fost ultima probă din staciul de pregătire Marele Câștigător. V-ați descurcat minunat, ați fost la înălțime, ați fost la 10.000 de metri înălțime. Însă Grațian este singurul care îl va asculta pe puia la 10.000 de metri înălțime. Felicitări, Bravo. Grațian! Felicitări! Proba asta ne-a arătat exact fiecare de unde am pornit și unde am ajuns. E ceva! Toți suntem, până la urmă, mari câștigători. Alex, trebuie să te felicit și pe tine, pentru că tu ai fost singurul care ți-a adus povara kilogramelor până la final. Bravo, Alex! Bravo! Ce trebuia să reprezinte pentru mine această probă era evoluția din cantonament. Am realizat cât de gras eram și nu mai vreau niciodată să fiu așa. Așteptam cu foarte mare curiozitate să văd cum vor termina. Mai ales că eu nu cred că ei până în acest moment au realizat cu adevărat cât înseamnă greutatea slăbită de ei. Din păcate, asta este povara lor de aici încolo, dacă o putem numi așa, faptul că vor trebui permanent să-și controleze viața. Bonjour. Ce faceți? Ați făcut antrenament astăzi? Suntem foarte obosiți, au făcut foarte mult. Eu vreau să vă spun că sunt foarte mândră de voi pentru că voi arătați că se poate. Mi s-a spus de la început că nu e posibil. Țin minte când am început, toți doctorii ne-au spus că n-avem cum să facem asta cu ei, că nu se poate. Am putut. Și-s mai sănătoși acum și nu le atârnă piele pe nicăieri, nu arată ca niște lilieci. N-au murit, din contră, au scăpat de diabet, de hipertensiune. Crede-ne că nici noi n-am crezut. Dacă până acum a fost greu, greu de-abia începe. Veți fi singuri în fața tentațiilor, în fața dorinței de a sta lungiți în pat toată ziua, dacă sunteți liberi. Va trebui să trageți de voi, să faceți sport și toate astea pe lângă îndatoririle zilnice față de familie, servicii și așa mai departe. Vedeți că cea mai mare lecție de viață ne-a dat o proba care am avut-o. Ne-am dat seama câte kilograme căram după noi. Vă promit că nu o să mă opresc. Cred că cea mai importantă lecție pe care am învățat alături de ei este că dacă unui om îi dezvălui motivația reală și mijloacele prin care să obțină ceea ce își dorește, poate să obțină orice. Eu însă mi-am slăbit 40 de kilograme, aproape. Dar trebuie să recunosc că dacă eram aici, în locul lor, nu cred că rezistam. Eu deja mă simt realizat și sper să nu vă dezamăgesc. Voi
Ați făcut ceva pentru mine. Sunteți printre puținii oameni care m-au ajutat. Emoționantă discuția cu Gori și Florin. Sunt niște oameni care și-au făcut treaba și și-au făcut-o foarte bine. Vă mulțumesc foarte mult. Poate că nu înseamnă foarte mult mulțumesc ăsta, dar sper ca rezultatele care le voi avea pe sfârșit asta să fie mulțumesc. Tot el se vede marele câștigător ăsta. Că vă mulțumesc, dar știți, eu... Să mă uit acum la mine, mi-e foarte drag de ceea ce văd. Mi-e frică să nu mă îndrăgostez de mine. Să-mi cumpăr iar bomboane, iar... Am glumit. Aveți în fața voastră, în curând, ultimul cântar din acest cantonament. Urmează ca încă unul dintre voi să fie eliminat. Eu mi-aș dori ca toți să fiți peste linia galbenă, lucru care nu este posibil. Din păcate așa. Și să țineți minte că chiar și cel care pleacă este de fapt un învingător. Să țină mintea asta. O să vă surprindă ce o să vă spun eu. Cântarul care se apropie cu pași repezi, pentru mine nu mai reprezintă mare lucru. Pentru mine, lupta cea mare pe care o să o dau cu mine va fi momentul când părăsesc acest cantonament. Dacă sunt în stare să pun în aplicare tot ce am învățat de la voi. Eu cred că ești. Cred că e mai mult decât la emisiunile cu miracole, pentru că ăsta e un miracol adevărat. Oamenii ăștia chiar au făcut toate lucrurile astea. Acum 11 săptămâni de abia mergeau săracii de ei. Și e foarte emoționant să-i vezi așa, s-au schimbat cu totul. Asta este adevărata transformare, asta e adevăratul miracol. Sunteți epuizați de antrenamente de săptămâna asta, nu? Săptămâna asta avem 11 săptămâni. E ultima oară, va fi cel mai greu însă. E ultima voastră șansă astăzi. Gândiți-vă că unul dintre voi pleacă acasă. Poate cel care astăzi nu trage suficient de tare. Da? Va fi foarte greu pentru că ei sunt foarte obosiți. Cred că resursele lor se cam apropie de final. Sunt bucuros că la final v-ați unit și am apucat să vă cunosc și pe cei din echipa adversă și s-a mai stins din securea războiului și să fie o competiție fair play între voi. Ca întotdeauna, cum se spune, cel mai bun să câștige și pe merit. Să începem! În momentul în care ne-a spus că este ultimul antrenament, în minte mi-a venit imaginea cu prima zi, când am intrat noi aici și s-au făcut echipele. Și nu-mi venea să cred unde am ajuns, pur și simplu. M-am emoționat extraordinar de tare, mi-au dat lacrimile și atunci. Știu că ești obosit, știu că ești pe ultimii metri. Vreau să faci 15. 2, 3, 4... 6, bravo. 5, 4, 3, reducem viteza, mers. Și acum, ultimele 5, încă 5, 1, 2, 3, 4 și 5. Lasă-o la mine. Tu ești proaspătă ca o floricică, da. Dar nu pentru mult timp. Spatele drept, abdomenul încordat, hai. Azi e o zi în care trebuie să-ți depășești limitele. E ultima ta șansă să faci un nou record. Două. Încearcă să te duci la 20. Te înținem, e ok? Da. Te simți în regulă, nu doar nimic pe nicăieri? Am început să obosim. Nu mai este chiar ușor. Cred că avem nevoie de o zi, două, de pauză și pe urmă din nou. 13, 14, 15 și mergi înainte. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bravo, du-te înainte, du-te înainte, nu te opri până nu mai poți. Asta e. Mă gândeam, chiar într-adevăr, ăsta e ultimul. Dacă nu-l fac cu asta, s-ar putea să depindă de asta, exact cum a spus și Florin. Ai obosit? Mm-hmm. Îți vine să vergi? Yeah. Perfect. Dacă nu-ți vine să vergi, e în regulă. Foarte obositor. Chiar exact ca la ultimul antrenament. Foarte obositor. Luăm ăsta, îl mutăm la maxim. Ne adăugăm noi aici un cadou pentru tine. Ok. Dă tot ce poți. E ultima serie la ultimul antrenament. Acesta este ultimul antrenament. Dă-i! E greu. Mai emoționat. Cine știe că ne mai întâlnim. 7. Bravo, trage de tine. 8. 9. Și încă una. Una. Muge încă una. Asta e 10. Bravo. Cât ai alergat? Ai alergat ceva. O să faci 15, nu 10. 11, 12, 13, 14, 15. Ai văzut? Cum ești, principesă, că ești palid? Am ințit obosit. Dacă am obosit, eu doar aminte voi. Ultimul antrenament din cantonament, îți dai ultimul așa? Antrenament din cantonament, da, și e foarte greu. Dar aș vrea totuși să nu te oprești. Okay. Am tras extraordinar de mult și nu este în continuare greu. De abia aștept ziua de mult. 4, încă una, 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 5, lasă-o la mine, lasă-o la mine, gata. Sunt convins că mâine pe cântarul ăsta e cumul sub, nu se poate. Deci cât ai muncit săptămâna asta, numai faptul că ai renunțat la micile atenții de cu brânză care ți-au adus atâtea probleme săptămâna trecută. Grasule, obezule, săracul.
Grasso. Băi, frățiorul meu, ce e acolo? Sunt un gras. Îmi place să mănânc. Pentru asta am trăit până acum. Alătura asta de tot. Sunt o mașină de mâncare. Să poate. Viața sexuală e o problemă. Îmi doresc să ajung cum am fost. Vreau să am o familie. Vreau să am copii. Mamă, cum arăta. Vreau să fiu sănătoasă. Încep să mănânc. Am mâncat și am mâncat. Ajuns. Cum s-a făcut părul pe mine? Foarte greu este. Din păcate, da, am mâncat. Vis american. E chiar șocant. Absolut toți, cred că nu realizam niciunul dintre noi cum eram. Eram umflați, eram enormi, eram niște nesimțiți care nu știam decât să mâncăm și să ne mutăm de pe pat pe scaun. La mașină nu ceam cu mașina și tot așa. Voi, frate, cât eram... Să nu cred că la începutul concursului credeam că vor fi niște transformări atât de mari și atât de profunde. Sunt alți oameni, Dumnezeule. Pur și simplu erau umflați. Parcă erau niște baloane care s-au desumflat foarte bine și foarte frumos pentru ei. Bă, dar ce mare eram. Nu mi-am dat seama la începutul emisiunii că Marius are o burtă în asemenea hal de mare și că Grațian era oarecum pătrat. Nu vine să crezi când te vezi. Mai fost acum 3 luni și cum ești acum. Am fost primul! Yeah! Foarte șocant. Noi stând aici și văzându-ne zi de zi, nu realizăm cât de mult ne-am schimbat. Chiar dacă zicea cineva, mamă, balena sau delfinul... Nu vine să cred că am putut ajunge în halul în care am fost. Mai ales când am văzut cum ridicam burta aia. Foarte rușinos. Când am văzut de profil acum la televizor, era incredibil de mare. Incredibil. Câtă burtă putea să aibă. Nu știu dacă ajunge cu mâinile pe burtă. Nu numai că m-a șocat, m-a întristat. Mă uitam la mine cu cât drag băgam bucățile alea de carne în gură, cu cât o scârbă mâncam salata aia. Sunt o victimă a propriei nebunii, pentru că de câte ori familia mi-a zis de ce nu vrei să slăbești și le-am răspuns că așa vreau eu. Alex ar mai avea nevoie de încă 6-8 luni de zile și o să fie un om transformat complet într-un băiat frumos care o să fie dorit de fete. Așa cum e acum, e un munte de om. Niciodată nu mă gândit la viitor când aveam 198 de kilograme. Mă gândeam că dacă mor, mor vesel. Acum încep să te gândești la viitor. Sufletul a fost o prăpastie și stomacul a devenit încet, încet o prăpastie. Am văzut că eram foarte gras. Acum înțeleg de ce își dădea lumea coate când te vedea că ești mare. Dar atunci chiar nu-ți pas. Vezi totul mâncare, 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 mâncare. Motivul pentru care am venit aici este că nu vreau să-mi agravez starea sănătății. Grațian e alt om, e un tânăr de 18 ani. Acum ai distinși trăsăturile, îi se văd picioarele, adică are toate șansele să aibă o viață frumoasă înainte. Acum câteva zile am plâns din cauza greutății mele. Mi-a venit să plâng când am văzut-o pe Vera rostogolindu-se în pat, încercând să-și taie unghiile. Îi spun fetei mele, dar nu m-a ajutat. M-am simțit neputincioasă eu, ca persoană. Veronica este transformată complet. Nu mai ține minte așa că ea s-a schimbat și mă obișnuiesc cu noua ei față. Acolo era ce mai i-am și zis. Cum arătam? Ca un balon gata să pocnească. Enormă. Dacă mă împungeai cu un ac, pocneam. Sper să nu mai ajung niciodată acolo. Era umilitor și tot ce vrei. Cine nu crede să se pună în pielea noastră și după aia va vedea. Indiferent ce ar fi, acum ne-l facem toți bagajul. Mai suntem 5, așteptăm cântarul. Să știi și noi care cine e finală. Cât că e cel mai groaznic cântar din câte au fost. Fiecare își dorește să plece în postură de finalist. Tricoul meu de suflet. Ce să spun despre ultima zi? E foarte emoțională. N-a reușit să chid un ochi. Acum iar am încercat să dorm o oră, iar n-a reușit. Viața o să continue și după. Poate o să fie din ce în ce mai frumoasă pentru că sunt mai slabă. Acum depinde de noi. Aici a fost tot timpul cineva care să ne dea o mână de ajutor. În concursul ăsta cred că am câștigat cele mai multe lucruri din viața mea. Totul este o realizare pentru mine. Tot ce s-a întâmplat e o realizare. E un nou stil de viață. Nimic nu se compară cu ce a fost înainte. Nu m-ar surprinde nimeni dacă aș fi o sublinie să mă votez. S-ar putea să rămână surprins, Alex. Spre final nu contează prietenii și astea, chiar dacă pentru mine contează. Acum e rău și pentru cei care sunt sub linia galbenă și pentru cei de sunt deasupra și trebuie să voteze. Fiindcă am rămas numai noi 5, ne-am apropiat foarte mult.
Dacă ar fi Marius sub linie, niciodată nu l-aș vota. E indiferent. Aici se va vedea cine cu cine a rămas prieten. Eu m-aș bucura să plece oricare ar fi, să plece cu capul sus. Eu cred că toți ne vedem marele câștigător. Grațian, ca întotdeauna, este foarte sigur pe el. Flavia e foarte sigură pe ea, după ce s-a îngrășat săptămâna trecută, se vede deja marea câștigătoare. Postura din care vreau să plec este cea de câștigător. E firesc că mi-ar plăcea să fiu deasupra liniei galbene. Adică oricine și-ar dori treaba asta. Depinde cu cine voi fi și astăzi sub linie. Dacă voi fi cu un concurent puternic, nu știu, cred că va fi el eliminat în locul meu. Nu știu ce să zic despre Alex. Pune prea multă încredere în ce îi spune lumea și tare mi-aș dori să nu fie dezamăgit astăzi, să plece chiar azi. Ce cel mai dureros ar fi să voteze și Flavia. Deja oamenii cred că se gândesc mai mult la bani decât la prietenie. Sunt o persoană care nu uit niciodată când cineva îmi face un bine. Deci niciodată. Tricourile mele de concurs sunt și în ordine. De la prima dată când eram roșii, după aia galbeni, după aia albi. Majoritatea din hainele astea nici nu mai îmi vin. Ăștia-s blugiu care am venit. Vrei să vezi? Ăștia au fost mărimea 54 și acum am unii mai mici 42 care și ca după mine. Când mereu gras nu știam ce înseamnă chestia asta. De asta e un sentiment extraordinar. Mai mult și decât cola și pizza. Dacă nu aș fi fost acceptat aici, viața mea, cine știe cum ar fi fost acum. Acum o să vadă lumea ce înseamnă greu. Nu m-au crezut, dar or să-mi dea dreptate cu toți. Faptul că am slăbit este cea mai mare realizare a mea. Că am reușit să dau atâtea kilograme jos. Unul dintre ei va pleca acasă. Vom vedea cine are mentalitatea de câștigător și cine nu. Eram foarte emoționat când am intrat la ultimul cântar. M-am trezit dimineața pe la 1:30 și nu mai adormeam. Ultimul cântar din cantonament e foarte greu pentru mine. Este extraordinar de frumos. Mă obișnuisem ca după fiecare cântar să-i găsesc în sală și să întreb cine a plecat acasă. Și o să-mi lipsească toată emoția asta. O să-mi lipsească toată chinuiala asta deosebit de plăcută. Vroiam ca toți cei care au fost antrenați de mine de la începutul competiției până acum, în ultima săptămână, să fie cât mai sus, să fie deasupra liniei galbene. Cine va avea nenorocul să fie sub linia galbenă? E cel mai greu cântar, cel mai chinuitor cântar. Și cine va fi nefericitul care va fi ultimul eliminat? Care o să fie cel mai strâns cântar, ce vrea Dumnezeu. Urmează la Marele Câștigător. Găsit. Noi te-am găsit și noi. Timp de 11 săptămâni, în acest loc ați avut parte de momente de extaz și momente de deznădejde. Momente de satisfacție, dar și momente de tristețe sau rușine. Aici s-a văzut rezultatul efortului vostru. Vă felicit! Doamnelor și domnilor, să înceapă cea de-a 11-a cântărire. Să vedem cine a reușit să slăbească cel mai mult și cine va fi sub linia galbenă. Veronica, te rog. Este cel mai greu cântar, cel mai chinuitor cântar. Mi-este teamă să nu fiu sub linii, pentru că, într-adevăr, este umilitor să pleci exact așa, ultima. Ai rezistat până acum, ar fi urât. Dar sper să nu fiu acolo. Singura mea speranță și așteptare e să fiu deasupra linii galbene. Și atât. După mine potopul. Veronica, săptămâna în care ai slăbit cel mai mult a fost săptămâna cu numărul 1. Ai slăbit 6,8 kg. Da. Ce sentiment ai avut atunci? Am fost bucuroasă pentru că a fost mai mult decât alții, dar oricum, am început cu piciorul drept. Regreți ceva? Absolut nimic. Cred că dacă aș lua de la capăt, aș face aceleași lucruri și greșelile pe care le-am făcut, cred că le-aș face. Pentru că omul din greșeli învață. Spune-mi care consideri tu că a fost cea mai mare greșeală pe care ai făcut-o în concurs. Poate atunci când am slăbit numai 1,7 kg, cum am lăsat pe ureche, și nu numai în săptămâna aia, și în altă săptămână care am slăbit mai puțin și a contat pentru eliminarea lui Dragoș, pentru că am fost sub linia galbenă. Încă te mai gândești la acea săptămână? Bineînțeles că da. Veronica, hai să vedem
ce ai reușit să faci și în această ultimă săptămână. Să vedem. La începutul concursului cântăreai 137,3 kg. La sfârșitul săptămânii trecute cântăreai 105,4 kg. Așa. Hai să vedem cât cântărești astăzi. Doamne ajută! Ești fericită? Sunt. Pentru că oricum ar fi slăbesc. Nu vă mai opri aici, sigur. Dar de ce-ți vine să plângi? Este, cred că, cel mai temut cântar pentru mine. Pentru că nu-mi place să fiu pe locul 2. Te felicit pentru asta. Mulțumesc. Veronica, în această săptămână la Marele Câștigător, cântărești 102,4 kg, ai slăbit 3 kg, iar procentul este de 2,85%. Veronica, de la începutul concursului până acum, ai slăbit în total 34,9 kg. Felicitări! Procentul tău total este de 25,42%. Este imposibil să nu fii mândru de tine când știi ce ai realizat. Marius a bătut recordul la băieți, eu am bătut recordul la fete. Urmează Grațian. E ultimul cântar din campus. Sper să nu fiu sub linia galbenă, cum speră toți. Toți dintre noi vrem să ajungem printre cei patru. Foarte urât să pleci în ultima săptămână. Grațian, și tu ai slăbit cel mai mult tot în prima săptămână, și anume 5,7 kg. Îți mai amintești momentul? Da. La ce te-ai gândit, ce ai simțit? Da, a fost primul pas și a urmat și alții mult mai grei. Săptămâna în care ai stat cel mai prost a fost săptămâna cu numărul 7, când te-ai îngrășat 100 de grame. Normal că a fost foarte greu, teama că o să ajungi sub linia galbenă, dar așa a fost să fie, ce să fie. Grațian, când ai intrat în campusul Marele Câștigător, cântăreai 117 kg. La sfârșitul săptămânii trecute, cântăreai 88,5 kg. Hai să vedem câte cântărești astăzi. Știi ce înseamnă aceste 3 kg slăbite pentru tine? Da, cred că am depășit pragul celor 30 kg. Care este următorul prag? 40? 45? 50? Să nu mai bem cola, să nu mai mâncăm pizza și să continuăm să slăbim până la o greutate normală pentru un tânăr de 18 ani, de înălțimea lui, care are toată viața înainte și niște trăsături fizice foarte frumoase, care trebuie să fie dezvăluite, nu? Grațian! Așa este. Grațian, în această săptămână la Marele Câștigător, când trăiești 85,5 kg, ai slăbit 3 kg, iar procentul tău este de 3,39%. Grațian, de la începutul concursului și până acum, ai slăbit în total 31,5 kg, iar procentul tău este de 26,92%. Felicitări! Normal că m-am bucurat foarte tare, că am putut să mențin ritmul ăsta în ultimele săptămâni. Grațian a intrat pe primul loc cu un procent de 3,39%. Veronica este pe locul 2 cu 2,85%. Urmează Alex. Cel mai greu moment de când mă aflu în campus, cred că a fost cântarul în care m-am aflat pe plus. E urât să fii pe plus la cântar pentru oricine, așa cred. Sper să nu se mai repete. Spune-mi, de ce ești tu cel mai mândru de când ai intrat în campus? Evident, faptul că mă aflu aici, am ajuns până la sfârșit și de asta sunt cel mai mândru. Nu mă așteptam. Alex, când a intrat în campusul Marele Câștigător, cântăreai 184,7 kg. La sfârșitul săptămânii trecute, cântăreai 163,7 kg. Hai să vedem ce rezultat ai astăzi la cântar.
Alex, în această săptămână la Marele Câștigător ai slăbit 3,5 kg, iar procentul tău este de 2,14%. Felicitări! Mulțumesc! Alex, de când ești în cantonamentul Marele Câștigător, ai slăbit în total 24,5 kg, iar procentul tău este de 13,26%. Bravo! Nu cred că am muncit suficient de mult. M-am făcut-o în urmă cu 2 săptămâni. M-am slăbit 6,2 kg. Și e normal ca rezultatul să fie un pic dezamăgitor. Cu 2% nu prea ești peste linia galbenă. În acest moment, Grațian păstrează primul loc, Veronica locul 2, iar Alex locul 3, imediat deasupra liniei galbene. Grațian, cu 2 oameni sub procentul tău, ești sigur deasupra liniei galbene și sigur treci de această zi. Urmează Flavia. Săptămâna trecută am fost un dezastru. Sper să nu-l dezamăgesc pe Florin. Flavia, pentru tine cea mai bună săptămână a fost prima săptămână, când ai slăbit 4,6 kg. Ce ai simțit atunci? Am fost foarte fericită și a fost pentru prima oară în viață când am reușit să slăbesc atât de mult într-o săptămână. Nesperat de mult. Flavia, cea mai proastă săptămână a ta a fost săptămâna trecută, când te-ai îngrășat 1,9 kg. Da, din păcate. Ce ai simțit când ai văzut rezultatul cântarului? Am fost dezamăgită, dar știam că nu mi-am făcut-o cu mâna mea. Flavia, care este lucrul de care ești cel mai mândră în acest concurs? Sunt foarte mândră că am reușit să fac lucruri pe care nu mă gândeam niciodată că aș putea să le fac. Am reușit să alerg 16 km într-o zi pe bandă, ceea ce pentru mine înseamnă extraordinar de mult. Flavia, când ai intrat în campusul Marele Câștigător, cântăreai 104 kg. La sfârșitul săptămânii trecute, cântăreai 85 kg. Hai să vedem ce ne arată astăzi cântarul. Sunt foarte fericită. Rezultatul este mult schimbat față de săptămâna trecută. Cui crezi că îl datorezi? Faptul că l-am ascultat pe Florin și nu mai mi-am respectat dieta, cred că a contat foarte mult. Mulțumesc, Florin. Jos pălăria. Mai e foarte puțin să ajungi sub 80 de kilograme. Astăzi, la Marele Câștigător, cântărești 80,7 kilograme. Ai slăbit 4,3 kilograme, iar procentul tău este de 5,06%. Flavia, de la începutul concursului, ai slăbit în total 23,3 kilograme, cu un procent de 22,4%. Felicitări! Mi-a părut foarte bine. Nu mă așteptam să slăbesc atât de mult. Sunt eu fascinată de rezultatul meu și foarte, foarte, foarte fericită. A fost, cred că, pentru prima dată când mi-am dorit foarte mult să nu fiu sub linia galbenă. Haideți să vedem și situația clasamentului. Flavia trece pe locul 1, Grațian pe 2, Veronica 3, Alex trece sub linia galbenă. Veronica, depinde de rezultatul lui Marius dacă rămâi deasupra liniei galbene sau treci de desubt. E greu de spus cine o să fie sub linia galbenă, deoarece cred că o să fie cel mai stres cântar. Ce vrea Dumnezeu. Marius, cea mai bună săptămână a ta a fost prima săptămână. Într-adevăr așa. Ai slăbit 9,1 kg. La ce te-ai gândit atunci? Îmi visam mai lucruri frumoase. Am văzut că se poate, a fost un început bun și să vede și rezultatul. Am 40 de kilograme să vin. Tu nu te-ai îngrășat niciodată. De aia sunt fericit și nu iau ca pe un eșec că am slăbit 1,4 kg. De ce ești tu cel mai mândru de când ai intrat în campusul Marele Câștigător? Cel mai mândru sunt de faptul că am scăpat de tratamentul medicamentos de care depindeam zi de zi și de faptul că mă aflu aici, în clipa asta. Marius, la începutul concursului cântăreai 160 de kilograme, la sfârșitul săptămânii trecute cântăreai 119,7. Hai să vedem cât te cântărești astăzi.
ți se pare rezultatul? Sunt sub linia galbenă. Sunt pentru prima dată sub linia galbenă și mi se pare ok. E bine că am slăbit. Nu ți-e frică? N-are de ce, pentru că pentru mine în continuare va fi lupta care o să duc cu mine. 25.000 de euro nu mă schimbă cu nimic, fiindcă eu am o luptă cu mine și oamenii să o slăbesc. Sper să o duci în continuare cu la fel de mult succes ca și până acum. În această săptămână la Marele Câștigător cântărești 117,9 kg, ai slăbit 1,8 kg cu un procent de 1,50%. Marius, de la începutul concursului și până acum, ai slăbit în total 42,1 kg cu un procent de 26,31%, mai mult decât un sfert din greutatea ta. Marius, ceea ce pot să spun este că ai stabilit un record în campusul Marele Câștigător cu cele 42 de kilograme slăbite. Acest record nu ți-l poate lua nimeni și cu siguranță va constitui un punct de reper pentru toți ceilalți concurenți care vor fi la Marele Câștigător de acum înainte. Sper că înțelegi și tu de ce banii nu sunt așa de important. Sănătatea e mult mai sus și de aceea sper să ne vedem în decembrie măcar cu 80 de kilograme jos. Foarte dezamăgit de mine. Vroiam să reușesc să ajung la 45 de kilograme scăzute, însă nu întotdeauna pot să controlez corpul. Am greșit-o, am ajuns în linia galbenă pe mâna mea. Să vedem și varianta finală a clasamentului. Flavia păstrează locul întâi, însă sub linia galbenă se află Alex și Marius. Alex, Marius, aveți jumătate de oră la dispoziție pentru a vă convinge colegii că trebuie să rămâneți alături de ei în continuare. Este momentul să vă luați rămas bun de la antrenorii voștri. În sinea mea, sper ca Flavia să nu uite faptul că timp de 4 săptămâni a promis că nu-l va vota niciodată pe Marius, pentru faptul că, datorită lui, în câteva ocazii a rămas în concurs. N-am să-l votez niciodată pe Marius, asta este clar. Deci niciodată. Promit, indiferent de situație, că Marius nu va fi votat de mine. Niciodată. Este singurul pentru care garantez că nu singurul. Ei au funcționat foarte bine ca echipă și au fost un sprijin pentru celălalt. Sper ca odată cu kilogramele pierdute să nu pierdă și calitatea umană a onoarei. Sunt foarte aproape de realizarea unui procent de 75% din finaliști să fie, să provină din tabăra mea, ca să zic așa, dintre elevii mei. Dacă va fi sau nu, depinde doar de votul lor. Bine ai venit, Alex! Nu pot să motivez ceea ce s-a întâmplat cu mine în această săptămână, de ce am slăbit așa de puțin. A câtă oră e când ești pe scaunul ăsta? Pentru a treia oară. Și știi câte șanse ți s-au oferit până acum? Două până acum. De ce consideri tu că este important să rămâi până la sfârșitul competiției? Deja am apucat pe un drum bun și mai ales că Florin mi-a spus că mă poate aduce în finală. Am să fiu sinceră. Și am să spun că este nedrept ce o să se întâmple în seara asta. Dacă nu te-aș vota, ar fi o finală ușoară. Înțeleg. Dar știi că pe mine mă ambiționează foarte tare concurența. Băi, absolut potolește-te. Dar nu e așa? Trebuie să recunoști că în adâncul sufletului tău îți convine că o să scapi demoni. Nu este adevărat. Eu o zic foarte sincer, nu este adevărat. Bine. Pentru mine o finală aș vrea să fie una foarte strânsă, cu oameni foarte puternici. M-are ambiționat mult mai tare chestia asta. Bine. Mai vrei să spui ceva? Eu nu spun nici că te voi vota, nici că nu te voi vota. Spun doar că Veronica are o promisiune de ținut și o va ține. Bonsoir. Eu n-am fost niciodată aici. Mă așteptam să fie mai greu, dar acum nu e greu deloc. Ce să vă spun? Dintre voi trei, mă interesează un singur vot. Eu vreau să știu că partenera mea despre Flavia e vorba. Nu știu, aș vrea să simt că e la fel ca mine, dacă mă înțelegeți. Adică să nu se lasă nici influențată de ce spune cineva, să aibă mândrie, să aibă coloană. Și sper că cu kilogramele pierdute să nu-ți fi pierdut nici simțul onoarei, știi? Să fie aceeași fată pe care o cunosc eu. Flavia? Eu știu că tu m-ai ajutat foarte mult pe mine. Am făcut-o din plăcere. Din păcate, nu credeam că am să ajung în situația asta. E vorba de un antrenor și aș vrea să te pui în situația mea. Nu vreau să par ipocrită. Ascultă-mă puțin.
și după aia te lasă vorbești. Te rog, știu că nu e frumos să-ți iau cuvântul. Pentru mine, ce a contat cel mai mult s-a cam realizat. Nu zic că nu mi-ar place să rămân cu voi în finală, pentru că atunci aș fi mult mai motivat. În schimb, vreau să spun că dacă plec de aici, plec cu capul sus, fiindcă n-am pupat pe nimeni în fund, n-am făcut absolut ce mi-a spus altcineva, am ținut capul sus, nu contează că ți-e antrenor, că ți-e iubit, că ți-e... Asta am vrut să scot în evidență. Încă nu am nimic cu tine, oricum te respect, o să rămâi superioara mea, poți să faci ce vrei. Atât am avut de spus. În primul rând, eu sunt bucuroasă că mă aflu aici și nu acolo. Săptămâna asta mi-am dorit ca niciodată să fiu deasupra acelei linii blestemate. Cu toate astea, este o hotărâre foarte grea de luat. Depinde ce are în cap fiecare, ok? Oricum, cel mai bun să câștigi, indiferent de noi trei și următorul care va fi. Eu sunt de acord. Tu ești de acord? Mă, da. A picat foarte prost discuția din bucătărie. Din păcate pentru mine m-a dezamăgit, ținând cont că îmi mulțumea și îmi spunea că am tras-o după ea și îmi promitea mereu că nu să mă voteze. M-am gândit foarte bine lucrurile care le-am învățat aici. Am învățat foarte multe despre oameni în general. S-a întâmplat un miracol. Cât timp a stat cu mine 5 săptămâni, slăbea câte 1,5 kg. Acum a slăbit 5 singur. Nu știu ce s-a întâmplat cu ea. Poate dragostea, poate mușchii, cei mari al lui domnul antrenor, i-a furat mințile. Nu am vrut să dau de înțeles ceea ce votam. N-am spus, n-am arătat, n-am spus niciun nume. Am spus că la momentul respectiv am să motivez ceea ce am ales. Statul meu era curioasă de ce o să votez. Și așteptam cu nerăbdare votul. Bine v-am găsit! Bine te-am găsit! Mâine veți pleca toți acasă și cel care va fi eliminat în această seară, dar și ceilalți patru. Greul însă de-abia acum începe, pentru că toată lumea va spune că este ușor să fii aici, să nu-ți lipsească nimic, să n-ai nicio grijă, să ai totul la dispoziție, sală, masă, cazare. Vor uita de momentele voastre grele, de faptul că ați fost departe de familiile voastre și de stresul eliminărilor. Însă este datoria voastră să le demonstrați că ceea ce ați început aici veți continua și acasă, chiar dacă vă va fi mult mai greu. Este ultima eliminare din cantonamentul marelui câștigător, așadar să începem. Grațian, ești primul. La cine te-ai gândit că trebuie să plece? M-am gândit că în finală trebuie să rămână oamenii care au demonstrat că se poate și oamenii care merită să fie acolo. Persoana care am votat-o mi s-a oferit destul de multe șanse. Poate n-a ținut cont sau a ținut cont pe moment de ele, dar făngând alegere între ei doi, persoana care ar trebui să nu se afle în finală este Alex. Alex, iată primul vot pentru tine. Grațian consideră că ai primit destule șanse până acum, așa este? Este părerea lui, o respect. Pentru ca el să meargă mai departe, are nevoie de un concurent foarte puternic. Și cred că pe asta s-a bazat votul meu. De aceea îl respect. Mergem mai departe. Flavia. Cu un vot, Flavia reușește să supere pe toată lumea. S-a compromis și ca om și ca tot. Nu poți face lucrul ăsta. Și cât a slăbit concurentul eliminat de când s-a întors acasă. Urmează la Marele Câștigător. Mergem mai departe. Flavia. Persoana pe care am să votez, aș vrea să înțeleagă că acest vot a fost un vot făcut cu creier și nu cu suflet. Cel pe care l-am votat este Marius. Am spus că este o alegere pe care ai făcut-o cu creierul și nu cu sufletul. Știu că voi doi ați fost foarte apropiați. Da. Însă vreau să te întreb dacă tu îl consideri pe Marius în acest moment mai periculos în finală decât pe Alex. Eu pe Marius îl consider foarte bun. Votul meu s-a bazat doar pe, să zic, spiritul de echipă. Îmi pare foarte rău. Dar asta e.
De ce râzi, Marius? Mă amuză puțin felul în care a spus-o că votează spiritul echipei, ținând cum că eu am tras-o după mine 5 săptămâni și mă gândesc care e echipa, ținând cum că am fost partenerul ei. Însă aș mai vrea să spun un singur lucru, un vechi proverb românesc: pe cine nu lasă să moară, nu te lasă să trăiești. Vrei să-i răspunzi, Marius? Îmi pare rău pentru ce se... Eu sunt conștientă și sunt convinsă că Marius nu merita să fie eliminat, dar este o competiție și, din păcate, cum am spus, votul a fost unul cu creierul și nu cu sufletul. În acest moment, Alex, ai un vot, Marius, ai un vot. Votul decisiv se pare că este în mâinile Veronicăi. Votul meu nu a fost niciodată influențat de nimeni, exact cum nu va fi nici acum. Și cum îmi place să fie lupta mai aprigă, atunci am hotărât să păstrez cel mai puternic concurent. De aceea votul meu este pentru Alex. Alex, iată că ai două voturi. Ai vreun reproș de făcut referitor la votul din această seară? Nu am să reproșez nimic, nimănă. Mi s-a părut votul foarte corect. Singurul lucru pe care pot să-l spun este că sunt mândru de toți că au ajuns până aici, să-i felicit, și singurul lucru cu care plec de aici este cu mult mai puține kilograme. Bravo! Adică Marius merită mai mult decât tine să fie în finală? Da, pentru că este mult mai muncitor. Îl felicit. Faptul că îți recunoști slăbiciunile te face să fii și mai puternic. Mulțumesc. Și e bine să și faci ceva în privința lor. Din păcate, acum trebuie să spun că nu ești marele câștigător și trebuie să-ți iei rămas bun de la colegii tăi. A fost cel mai urât vot din tot show-ul ăsta pentru mine. Puteam să nu-l votez, știu. E foarte urât. Eu n-aș putea să am sentimentul ăsta, nu mă pot pune în piele la chestia asta. S-a compromis și ca om și ca tot. Nu poți face lucrul ăsta. Aici se încheie cantonamentul marelui câștigător. Sunt mândră că v-am cunoscut și că am fost alături de voi în această călătorie în care v-ați redescoperit pe voi înșivă. De mâine veți fi din nou alături de familiile voastre care vă așteaptă cu drag. Însă până atunci, eu vă doresc o noapte frumoasă și să nu uitați că marele câștigător v-a schimbat viața pentru totdeauna. Mulțumim. Este un concurs, este o competiție. Nu are de ce să-mi fie jenă. Eu mi-asum ce fac, numai că mă doare sufletul. Nu merita din partea mea, știu foarte bine. Votul de astăzi nu a fost unul corect. Din prima clipă n-am jucat cinstit. Acum spre final n-am mai rezistat și a doua masca jos, o mască foarte urâtă și chiar mă lasă cu un gust amar. Acum am făcut-o, ce mai contează? Ce pot să-i spun în situația asta? Acum și-a demonstrat de fapt adevărata față. A stat liniștită până acum, a cărat-o în spate foarte mult timp Marius și când Marius a avut nevoie de ea, ea l-a înjunghiat pe la spate. Banii lui Iuda, i-au fost de ajuns 30 de arginți. O să-i aibă și ea. Putea să plece de acum 4 săptămâni, putea să plece de o lună deja. A ajuns aici doar așa, purtată în cârcă. Nu își merită locul ăsta în finală. Nu știu, acum cred că ea a avut o strategie foarte bună. El, în momentul în care a intrat în casă, cred că asta a fost și ideea ei, când a văzut cine o antrenează, a lăsat să simtă că, nu știu, trebuie să fie iubită de doamna antrenor și s-a ajuns prea departe. Mi se pare ciudat. O credeam o fată cu coloană vertebrală din ceea ce vorbea. S-a văzut multe lucruri în seara asta. Acum fiecare are dreptul să-și facă păreri despre anumite persoane. Orice aș spune și orice aș face, lumea va crede și el și absolut oricine că sunt mincinoasă, falsă, ipocrită, nerecunoscătoare și oricum. Viața merge înainte. Numai că acum voi trăi mai mult din cauza kilogramelor în minus. În România, uitați-vă bine acum la mine cum arăt, pentru că în decembrie voi fi cu tot o altă persoană. Bravo, Sam! Așa, da! Arăți foarte bine! Câte numere ai dat jos la haine? Bine ai venit!
Ești molsul, mamă. Așa? Acum pot. Așa? Pot? Uite, înainte, așa îl cuprindeam și acum, uite. Cât ai dat jos? În totalitate sunt 38,7 kg care ne-am spus. Să vă spun tuturor că atât timp cât m-am aflat în campus, am învățat ce să mănânc, ce exerciții fizice să fac. A fost o probă în care a trebuit să încarc propriile kilograme. Mi-am dat seama cât de greu mi-a fost și nu o să mă mai îngrași niciodată. E ca și cum aș fi cărat pe cineva în spate mereu, știi? Și e foarte greu. Înainte să încep o dietă și un antrenament susținut, purtam acești pantaloni mărimea 80. Acum port mărimea 60. Vă promit că data viitoare voi fi și mai mic. Din episodul următor. Cum au fost primiți finaliștii acasă? Bine ai venit acasă! Bine v-am găsit la ultima cântărire. Cine intră direct în finala de 25.000 de euro? Cei care se vor afla deasupra liniei galbene vor concura direct pentru premiul de 25.000 de euro. Și cine va aștepta votul vostru? Ceilalți doi vor cere României să fie trimiși în finală. Joia viitoare, la Marele Câștigător!